Bine v-am regăsit la un nou episod din podcastul nostru Reîntoarcerea la tine și astăzi vom discuta despre regretele care apar după 50 de ani, ce vor ele de fapt și de ce apar. Și poate că te-ai surprins și tu de multe ori gândindu-te la o decizie din trecut pe care nu ai luat-o și întrebându-te în liniște ce ar fi fost dacă. Ce ar fi fost dacă ai fi avut curaj? Ce ar fi fost dacă poate ai fi ales un alt drum? Ce ar fi fost? Ce ar fi fost? Și nu te întrebi neapărat cu disperare sau cu vinovăție. Este o întrebare care poate îți apare spontan când nici nu te gândești, poate stai seara și te uiți la un film și dintr-o dată îți apare acest gând. Ce ar fi fost dacă aș fi dat la medicină, să spunem, în cazul meu? Poate îți apare în mașină, în drum spre casă sau într-o duminică dimineața, complet de nicăieri. Poate să-ți apară acest gând dacă aș fi făcut altfel atunci. Și mulți oameni cred că aceste regrete apar pentru că simțim că am greșit sau că suntem vinovați în vreun fel. De fapt, aceste regrete apar pentru că am evoluat. Gândește-te că prima parte a vieții este, dacă vrei, despre construcție, da? Ce faci? Îți găsești un drum în viață, îți găsești un job, un partener, o relație, copii, casă, familie, responsabilități. De multe ori iei decizii luând în calcul toate aceste aspecte. Niciodată nu te gândești doar la tine. Și iei în calcul de asemenea și toate resursele și informațiile pe care le ai la momentul respectiv. Și poate că de multe ori alegi stabilitatea în locul pasiunii sau siguranța locului de muncă actual în locul curajului de a încerca ceva nou, de a schimba jobul. Sau poate alegi ce este mai bine pentru familia ta la momentul respectiv cu informațiile și cu resursele pe care le ai. Și asta nu este greșit. De fiecare dată, noi alegem ceea ce este mai bine în momentul respectiv, așa cum considerăm noi că este mai bine pentru noi și pentru familia noastră, în cazul în care avem o familie. Și după 50 de ani însă, ceva parcă începe să se schimbe. De ce? Pentru că cel mai probabil copiii au început să plece la casa lor, jobul tău parcă nu mai este doar despre carieră, nu mai trăim doar uitându-ne înainte, trebuie să fac asta pentru că avem acest timp, dacă vrei, și pentru noi, avem timp să ne uităm și în urmă și nu neapărat ca să ne judecăm. Ne uităm în urmă, dacă vrei, ca o retrospectivă. Apare o întrebare nouă, oare mi-am trăit cu adevărat viața? Pentru că după 50 de ani, deja ai cam trecut de jumătatea vieții, da? Dacă luăm în calcul media de vârstă, mai ales în România, am cam trecut de jumătatea vieții. Și e normal să apară această întrebare. Mi-am trăit oare cu adevărat viața? Am făcut ce aș fi vrut? Aș fi vrut să schimb ceva? Aș fi făcut ceva diferit? Și vreau să-ți spun o poveste și poate că mai auzit spunând această poveste. Este despre mine, care toată viața mea am lucrat în corporații. Am lucrat în corporații, în același domeniu, o carieră stabilă, o familie frumoasă, copiii au crescut și viața mea din exterior arăta foarte, foarte, foarte bine. Și totuși, într-o zi, ceva s-a schimbat radical. Într-o clipită, aș putea spune, când băiatul meu a murit la doar 17 ani și în 2023 împlineam în anul respectiv fix 50 de ani. Și în acel moment, sau mă rog, nu chiar imediat în acel moment, am realizat că viața nu este doar despre a fi într-un loc în care ești poate în siguranță, ai o stabilitate financiară. Nu este doar despre a face niște alegeri care să-ți ofere stabilitate.
nu este doar atât, într-un cuvânt. Nu este doar atât. Și am început să mă gândesc de ce nu am avut curaj. De ce nu am avut curaj până atunci să fac ceea ce îmi place? Pentru că mi-aș fi dorit foarte mult, copil fiind, să dau la medicină. Nu am ales să fac acest lucru, am făcut facultatea de automatică și calculatoare, însă toată viața mea am cochetat cu această idee de medicină. Am citit foarte mult, cel puțin la copii, toate bolile copilăriei și nu numai, orice se întâmpla, puteam să acord primul ajutor fără niciun fel de problemă, până reușeam să ajung la un medic și întotdeauna deciziile pe care le-am luat au fost cele corecte. De ce? Pentru că am citit foarte mult, am fost pasionată și am făcut totul din iubire și din dăruire. Cu atât mai mult cu cât era vorba, evident, despre copiii mei. Ce s-a întâmplat însă a fost că după ce am trecut de trauma acestei pierderi imense, pe care nu o doresc nimănui nu-i doresc să treacă prin așa ceva, este ceva ce nu se poate descrie în cuvinte. Cine încearcă să descrie în cuvinte ce a trăit într-un moment similar, nu poate să spună nici măcar 5% din nivelul de trăire pe care îl ai. Și când realizezi că mai există ceva și după acest lucru și că poți să te ridici și să mergi mai departe și ține doar de tine să faci acest lucru, doar de tine. Tu trebuie să vrei și să înțelegi că ai venit aici cu un scop. Nu ai venit aici, nu știu, doar să te trezești dimineața, să te duci la muncă, să-ți faci treaba, să te duci la cumpărături, să vii acasă, să ai grijă de copii și asta e tot. Nu. Și acest timp este limitat doar aici. Doar aici, în acest corp. Timpul, în schimb, nu este limitat. Da? Doar pentru tine, corpul tău, din această întrupare, are o dată de expirare, din păcate. Și atunci apare acest regret că nu ai făcut, că nu ai avut curajul. Și ce am făcut eu? Am luat o decizie pe care acum ceva timp nu aș fi avut curajul poate să o iau. Am luat o decizie pentru sufletul meu și anume am plecat din jobul acela stabil și care mi oferea absolut tot ceea ce aveam nevoie și am ales să merg pe acest drum al vindecării emoționale. M-am pregătit în această arie de Theta Healing, mi-am luat niște certificări de Basic DNA, Advanced DNA, Dig Deeper pe Theta Healing, astfel încât să pot să fiu practician certificat internațional. Și nu știu dacă cineva poate să creadă sau să înțeleagă acest lucru. O oră atât de lucru cu cineva în care efectiv pot să văd transformarea, pot să văd impactul pe care eu îl am asupra acelei persoane și de fapt nici măcar nu este meritul meu, pentru că eu nu sunt decât, dacă vreți, un intermediar, un canal de comunicație între el și toate creator. Însă acea satisfacție pe care o vezi în momentul în care lucrezi o oră cu o persoană și vezi modul în care intră în acea ședință și modul în care încheie ședința, cu câtă liniște, cu câtă claritate, cu câte ahauri, este ceva fabulos, fabulos, ceva ce nu am simțit niciodată în toți cei 30 de ani de carieră. În nicio ședință nu am simțit atâta satisfacție și împlinire sufletească mai mult decât simt acum când lucrez cu oamenii. Așa că, pe de o parte, poate că viața și-a ales drumul ei și poate că așa a trebuit să se întâmple, pentru ca eu astăzi
să pot să ajung să fac acest lucru. Să mă vindec pe mine, în primul și în primul rând, și apoi să pot să lucrez cu alți oameni și să-i ajut să se vindece emoțional. Și te sfătuiesc să lași acea voce care poate îți spune și ție în momentul în care apare un regret, poate îți spune lasă, mai târziu, mai e timp. Și iată, dacă stai să te uiți un pic în urmă, că cel mai târziu au devenit 30 de ani. Deci cât de mai târziu? Ce este interesant este că acest regret nu ți-a apărut nici la 30 de ani, nici la 40. A apărut acum. De ce? Pentru că acum viața ta poate s-a mai liniștit. Acum poate că nu mai ești în acel mod de supraviețuire, de stabilitate. Acum zgomotul a scăzut și poți să te auzi pe tine cu mai multă claritate. Poți să-ți auzi, dacă vrei, nu doar gândurile, poți să auzi și toate acele dorințe pe care poate ți le-ai pus pe pauză. Și subconștientul nostru este foarte interesant pentru că ne aduce în față lucruri pe care noi suntem pregătiți să le vedem. De aceea nu le-a adus mai devreme, pentru că nu eram pregătiți să le vedem mai devreme. De aceea multe regrete apar târziu. Nu pentru că este prea târziu, apar pentru că atunci, la momentul respectiv, există spațiul necesar ca să putem să integrăm acele situații, acele regrete. Regretul, dacă vrei, nu este o pedeapsă. Regretul este ca o formă de claritate și o parte din tine parcă spune, aici mai e ceva important. Ia vezi, mai este de actualitate. Poate că și tu îți spui, da, mi-e frică că e prea târziu acum. Ok, este o frază pe care o aud foarte des la persoanele peste 50 de ani. E prea târziu acum, ce sens mai are? La vârsta mea. Poate că ai simțit-o și tu și nu este neapărat legat de carieră. Poate să fie legat de orice altceva, poate un talent pe care nu l-ai explorat, poate ți-ar fi plăcut să pictezi sau să cânti sau să înveți un instrument sau poate să mergi și să călătorești mai mult. Poate e un vis pe care ți l-ai amânat, poate fi absolut orice și mintea îți spune imediat, ei lasă că acum nu mai contează. Adevărul este altul însă, dacă acest regret apare, atunci înseamnă că undeva în interiorul tău mai există o parte din tine care încă îl poartă și este încă vie acea parte. Și încearcă să-ți imaginezi, măcar pentru o clipă, că regretele nu sunt niște greșeli. Nu sunt niște greșeli. Gândește-te la acele regrete ca la niște scrisori, dacă vrei, din trecutul tău, care zic, aici era ceva important pentru tine. Ce zici? Mai este de actualitate? Te mai interesează lucrul ăsta? Te mai uiți la el? Mai contează pentru tine acest lucru? Și te invit să faci un scurt exercițiu, să închizi ochii pentru câteva secunde și să te gândești la un regret care îți apare foarte des, mai ales în ultima vreme și nu încerca să-l analizezi, nu încerca să-l explici, doar să-l verbalizezi și completează-ți în minte această frază. Regret că nu am... Ce? Regret că nu am dat la medicină, regret că nu am avut curajul să divorțez, regret că, nu știu, ce-ți vine ție în cap? Lasă răspunsul să vină, nu încerca să-l judeci, nu-l analiza, doar lasă-l să vină și vezi ce iese. Primul lucru care iese, acela este venit din subconștient. Și acum puneți o altă întrebare. Ce parte din mine voia acel lucru? Și la fel, lasă să vezi ce vine. Este vorba de partea ta liberă, de partea ta creativă, de partea ta autentică, de, nu știu, partea ta curajoasă. Ce parte din tine voia acel lucru? Și dacă acest regret încă există, înseamnă că acea parte din tine nu a dispărut, doar a așteptat.
este pe hold și te așteaptă acolo. Până când nu-ți dai voie să te uiți și să vezi despre ce-i vorba, ea așteaptă. Nu o să dispară. Ce trebuie să știi este că nu putem să schimbăm trecutul, dar putem să facem ceva foarte, foarte important. În spatele acelui regret era o dorință. Ce putem să facem este să onorăm acea dorință din spatele acelui regret. Poate că nu o să schimbi complet direcția vieții acum, nu știu cum am făcut eu, da? Să lași totul în urmă și să începi ceva complet nou și diferit. Poate că nici nu e nevoie de acest lucru. Uneori este suficient doar să îți dai voie, să încerci ceva nou, să simți, să spui ce simți, să explorezi lucruri. Poate doar să dai spațiu unei părți din tine care a așteptat și poate aștepta prea mult, în liniște. Acest regret nu cere o adevărată revoluție, cere doar acceptare și ascultare. Să-l auzi, să știe că este auzit, știi de el. Și dacă ai peste 50 de ani și uneori încă simți regrete, să știi că nu înseamnă că ai trăit greșit, în niciun caz. Înseamnă că ai ajuns într-un punct în care ești mai autentic, ești mai liniștit, ești mai dispus să te uiți în interiorul tău mai mult decât în exteriorul tău. Și nu pentru a compensa trecutul, ci pentru a onora prezentul. Da? Trecutul nu-l poți schimba. Însă prezentul este tot ce ai. Și poate cea mai importantă întrebare nu este de ce nu am făcut asta acum, este ce aleg să fac acum cu acel lucru. Vreau să-l mai țin? Vreau să renunț la el? Sau vreau să fac ceva în sensul acela, da? Deci regret că nu am dat, ca să iau exemplul meu să fie mai clar, regret că nu am dat la medicină. Ce vreau să fac cu acest regret? Vreau să-l mai țin? Vreau să renunț pur și simplu la el? Sau vreau să schimb acest lucru? Eu am ales să-l schimb. Da? Și poate că nu este medicina tradițională, dar Theta Healing vindecă suflete. Și am ales să merg pe această cale. Deci am făcut ceva cu acel regret. Și o să ne auzim în curând la următorul episod din Reîntoarcerea la tine. Dacă acest episod a ajuns și la tine și te-a atins în vreun fel, nu uita să dai subscribe și să te abonezi la acest canal. Pentru tine durează câteva secunde, pe mine mă ajută mult. Și de ce nu, dacă știi și alte prietene cărora crezi că acest mesaj le poate fi de folos, nu uita să dai share. Te aștept cu drag la episodul următor din Reîntoarcerea la tine. Până atunci, ascultă-ți sufletul, pentru că el știe ce e mai bine pentru tine.